Uite-o! Am auzit eu că e mișto. Da. Băi, cât de tare se vede. Hai că nu e așa urât București. Ce, de pe radiodifuziune? Da, arată bine. Ăla ce e? Zici că e Interul? A, uite-l acolo. Da, mă. Mamă, cât de bine arată. Băi, câte poți să faci aici. Ce mișto e. Mamă, ce soare. Cine-i basă astea? Cine să-i dea foc, frate? Cassandra? O iubi cineva pe Cassandra. Probabil. Cassandra, inimă de Cassandra. Ia tu și o chitară. Ta. Ce-i de jucărie? Nu. Zici că e bas care are 4 corzi. Da. Cât de tare. Iau. Zici carioacele astea? Am făcut și cu niște carioci. Perfect. Uite, o umbrelă. Au. Pregătim de plăc. Stai că e prins asta. Ah, ia, trage tu. Verde așa. Ei, turcoaz, mă, sau ce culoare e asta? Nu-i turcoaz, e bleu. Nu știu, eu rămân cu chitara acolo. Te-ai făcut, vezi? Ai să vii cu mine. Da. Băi, cât de bine e. Ia. Cine e băia asta? Fii atent. Hai că cineva s-a gândit să renoveze pe aici. Deci că e insula Comorii 3 a 12-a. 3 a 10, mă. 3 a 10-a, pardon. 2012. A, nu, Sau jucăm la loto, 3 numere norocoase. 30-12. Băi, nene, cât de tare e. Mai venim pe aici. Ia uite. Trebuie să arătăm și lumii, ia. Ah. Hai, trubadurule. Dar trebuie altă chitară, mă. Cât de tare. Ce mișto se vede. Hai să mergem. Hai că revenim noi. Îmi place mult prea mult.